Hei, bună prieteni! Astăzi sunt eu, Eugen, iarăși și... Mihai, salut! Astăzi noi vom face un simplu blog. Nu vlog. Da, Noi ne vom plimba prin împrejurările orașului nostru. Nu chiar departe, vă vom arăta stadionul, școala și altele. Hai, Mihai, să ne pornim. Hai. Iaca. Noi cum mergem, aici voi ați putut observa pe planul din spate casa unde trăiește Mihai. El trăiește într-un loc anonim și numai casa, voi n-ați știți etajul și cum să zic? N-ați știți etajul și apartamentul. Da, și apartamentul. Uitați aici flori, ei, diferite. Și noi când ajungem la... Uitați cum iau, mă. Am luat unul. Eugen, să-ți iau și eu, mă? Ei, nu-mi trebuie, mulțumesc. Ei, hai, noi dacă ajungem la un loc interesant, păi noi vă vom povesti și vă vom arăta locul. Și iată, noi continuăm plimbarea. Noi deja am ajuns la școala noastră primară. Noi acuș... Vă vom arăta niște sieni. Ei, eu nu le-am văzut, ce să vă spun. Tot. Chiar dacă pe cea trăiesc, nu le-am văzut. Mihai, dar nu striga. Păi aici niște băieți parcă au fost. Eu am văzut că pictau. Dar era chiar frumos. Priviți ce față de lup și labă. Și uitați-vă și zaiț. Și iepure. Asta parcă e din nu pagadi. Da. Dar mai departe noi se pare... și e frumos. Wow. Ileana Cosânzeana. Și ați vrea să vă spun și să uitați la nu pagadi, dați like. Yes, like. Hai, Eugen, să ne plimbăm, să le mai arătăm. Uitați așa câtă iarbă. Da, iarbă multă iarbă. Și ce am vrut să vă zic, aici sunt niște plase de metal. După aceste ferestre vor fi două săli de box. Aici două ferestre și acolo mai departe tot sunt două ferestre. Da, uitați-vă și iarbă și uscați. Da, se vede. Ei, poate va fi tăiată. Și acum punem pauză și vă arătăm intrarea în școală. Deși noi n-o să putem intra, dar totuși vă arătăm câte ceva. Hai, mergi. Ia că și intrarea în școală. Sunt două intrări, una între tipa subsol, acolo tot e sală de box, și una chiar în școală. Ei, în subsol se pare că chiar acolo este subsol, nu mai este sală. Și aici... Hai, dați ceva să vedem. Aici știți și, aici e sală de karate. Și un prieten de-a meu frecventează karate. Eu tot am frecventat, dar în alt loc. Eu tot am frecventat, dar tot am frecventat o leacă și așa m-am dus. Facem cercul sau plecăm în altă parte? Nu, eu știți unde propun. Da, să vă arăt bazinul din Cipșlia. Ah, da. Noi când vom fi prin apropierea lui, vom aprinde camera. Și aș vrea să vă spun că poate într-o zi, de vara asta, dacă voi să ne susțineți cu like-uri, noi poate că Eugen să ducem la bazin și să filmăm cum noi ne veselim la bazin. Așa, Eugen? Da, posibil vom face ori fotografii, ori chiar vom filma video. Dacă se vor primi doar fotografii, păi... Eu cred că ne veți susține. Da. Și uitați-vă când ne ridicăm. Aici? Deja ne ridicăm. Aici vedeți că să... Ia uitați-vă ce-au făcut aici. Uitați. Nu trebuie să vadă nimeni. Ia uitați-vă aici clădirea asta care a început să o construiască. Hai, eu pun pauză, când ajungem vom vedea. Hai, noi mai ajungem la basen. Ei, iată, am făcut un popas mic și iată și bazinul. Atunci uitați-vă că aici, tipa aici trebuia să fac saună, dar nu am mai făcut. Ei, nu a făcut. Haidem încolo. Haideți sus să-ți vă arătăm. Uitați-vă și hai mai departe. Uitați-vă și BMW frumos. Da, e frumos. Și la cine îmi place BMW, e frumos, da. Ei, hai, dar de ce noi venim aici? Mie mi se pare că trebuia să venim la intrare. Hai, la intrare. Da, să ne permită? Ei, nu știu, pur și simplu de afară vom filma. Acolo este baia, cum se vede, pentru fete și băieți. Aici stă barmanul și iată și bazinul. Bazinul se vede aici bine. Apa și e curată. E curată. Ei, hai, dar acesta nu e cel mai interesant. Hai să plecăm de aici. Haidem. Mihai, dar de ce plecăm noi pe acolo? De pe aici? Dar de ce, te țin? De aventuri, dar nu vreau. Hai, eu sar. Hai, eu tot sunt sărit din urma ta. Eu am sărit și iată, sare și unele. Stai!
Ia uite-l și... Ia uite-l și prietenul nostru, tot sare. Hai, sari. Sari, sari, sari. Te așteptăm cu toții. Bravo. Ei, hai. Asta de mic, dar are curaj, așa că pentru curaj de asta. Yes. Hai, nu. Noi continuăm plimbarea noastră. Așa, noi am un secunde cu duș, uite-ți vă arăt. Haide Noi cu o mine. să mergem. Hai cu mine, Jene. Dar unde? Hai să-ți arăt. Unde? Короче, aici înainte era școala mică și noi ne jucam fotbal ca aici, uitați. Și țin minte când cu bulgarii Da, făceam un făceam. perete aici, un perete acolo și ne împroșcam unul în altul. Fetele făceau de la Valea și bulgăriman și vreau să vă mai zic ceva. Da. Dacă știți, fereastra asta, eu am fost parte de clasa noastră cu minge, iată. Ah, da. Și iată ce a minge. fost schimbat. Uitați-vă, asta e schimbat, dar asta Da. e, uitați-vă la mesa. Nu schimbat, de fapt, eu a fost parte cu mingea. Ei bine. Wow! Ei, Mihai, știi ce cred eu? Mie mi se pare că am filmat destul. Da? Pentru Da, ziua și de eu azi. cred că la cine vă va plăcea acest video, spuneți la prieteni, Hai, dați încă o dată. like-uri, subscribe-uri. Noi vom filma cum vom ajunge până la mine în pădure. Haide, Yes. haide. Susțineți-ne. Uitați-vă, și vânt și răcoare. Am și să ieșim la soare și și pe soare, eu vă zic. Păi da. Ce vrei, Lioș? Ei, nu, vom pleca în alt vlog. În altă Păi- zi vom pleca la stadion, da. Păi Uitați-vă, da. și câte lui SP. Și ce înseamnă SP? La noi este un băiat care trece clasa nouă, Lilian, spun. Nu știu dacă are canal pe YouTube, dar în orice caz are Facebook. Da. Ei, dar nu-l interesează pe nimeni aceasta. Deci... Aș vrea să vă mai spun ceva foarte interesant, pentru ca să ne cunoaștem mai bine. Stai, hai să punem pauză și pe urmă acolo vom zice. Iată, noi deja suntem în Ograda, unde trăiește Mihai. Aici el se joacă cu prietenii și îndeosebi cu mine. Mihai, Da. ce zici? Și am vrut să vă zic eu vouă. Caroci, uitați-vă așa cât verdeață. Tare pricolă. Și am vrut să vă mai zic eu vouă. Că dacă vreți voi să ne scrieți nou ceva lui Eugen, în personal, scrieți-ne în privat pe Adnaclasnic. Pe mine pe Adnaclasnic scrieți. Eu să vă lăs în descriere la acest vlog, a scriu în descriere cum site-ul meu pe Adnaclasnic și al lui Jenia. Da. Și dacă ceva, vă putem da și Skype-urile noastre. Da, dacă vă vreți, Dacă vom aduna 15 like-uri. Bine. La revedere! Noi au fost Eugen Și Mihai.